Salutare, oameni buni! Bine ați revenit la un nou episod de Bedwars cu Batman și Spider-Man. În episodul de astăzi salvăm justiția. Justiția sunt eu. Eram răgușit, bă, de-aia vorbim așa. În episodul de astăzi jucăm un Bedwars puternic dezvoltat alături de Spider-Man, pentru că noi doi suntem echipa Marvel. Bă, dar stai că eu eram din DC, parcă tu erai din Marvel. Da, da. Echipa Marvel vs DC. Spider-Man și Batman. Noi suntem echipa SVR. În episodul de astăzi o să câștigăm. Deci eu acum, gen, ăsta e un cut după meci, da? Deci în episodul de astăzi noi am câștigat un meci de Bedwars. Easy, chiar easy, frumos rău de tot. Dragoș a făcut 4, eu am fost la atac. Și a fost chiar mișto episodul de tot episodul ăsta. Așa cum v-ați cu episodul. Salutare, oameni buni, ați venit pe canalul meu de YouTube la un episod de Bedwars. Aici cu Dragoș. Salut. Salut. Astăzi cred că tu o să faci patul, da? Tu faci patul, bine? Eu mă duc la explorat. Să sperăm că câștigăm în episodul de astăzi. Eu presimt că da. Adică suntem echipa da. Batman și cu Spider-Man. Diamante. Noi suntem justiția. El e justiția, eu sunt răzbunarea. De ce pus așa beton? Bă, da, ce bloc e ăsta? Ce bloc e ăsta? Clay. Vezi că-l spargi? Nu, că nu-l spargeam de tot. Something in the way. Bă, vezi să greșești muzica. Că tu ești la urmă. Așa faci tu. Bă, stai, nu mai știu. Bă, nu e melodia lui Spider-Man, nu mai știu. Că îți dai seama că nu cântă Spider-Man, cântă... Nu. Spider-Man. Na, Spider-Man. No. Bă, asta e melodia lui Scooby-Doo, cred că. În următorul episod o să fim două personaje complet diferite. Freddy și Velma. Nu, Scooby și Velma. Dragoș, eu vreau să fiu Freddy. Bă, stai așa, tu ești Scooby și Velma. Băi, Dragoș, tu ești... Nu e ok treaba asta. Bă, să-i engleza, iurea. Unavailable, Dragoș, să vii să-i diamantele de pe pod. Hai că vin să-ți readuc. De ce? Pentru că something in the way. Am eu o way. Și n-am găsit something în ea. În el. Bă, eu n-aud Minecraft-ul, eu acum realizai. Ce în el? Eu n-aud Minecraft-ul. Da, bă, dar nu se aude Minecraft-ul. Pe filmare cred că se aude, nu? Ia stai. Nici pe filmare nu se aude. Normal că nu se aude dacă ai box sau Minecraft-ul atunci sau ce. Nu. Bă, vine el ăla, ia. Eu sunt la M. Bă, vino! Am 6 M. Dacă nu vi-am pierdut. Poate. Noroc că m-am spawnat eu. Mă bate. Niciodată Spider-Man e... Bravo, Spider-Man, bravo. Hai că am 6 M. Am 6 M. Hai, vino cu M. Options, music. Nu știu de ce nu se aude. Că gen e dat tare master volumul. Dar gen nu l-aud nici eu în căști. Hai de mine, bă, de ce nu se aude? Trebuie să-i dau, e de la tine la un cer, bă, trebuie să-i dau restart. Vine el, să-i dau eu un. Te descurci cu el, că cumpărai pickaxe-ul toate ăștia de diamant. Marga, bă! Băgai Spyman în el. Bă, dar nu se aude. Mai de mine cum construiește ăsta.
Bă, Spider-Man, cine te crezi aici? Omul băiat, uite, hai să mă prind cu frânza. Că de l aruncai pe unul, dar pe celălalt nu-l omorâi. Vedeți că vine celălalt. Bă, dar nu se aude Minecraft-ul, ce nașpa e că nu se aude. Bă, o ia sus, de ce oare? Să pună TNT, dar e cam prost. Nu-și dă seama nici pe acum. Păza. Arată. Bă, puță, dar... Lasă că bubuie Deci- singur. Nu bubuie. Bă, se E sparse one shot, lucrurile. e one shot. Mă blocai, efectiv mă blocai. Mort, n-a apucat. Vezi că mai e celălalt. Cumpără și tu de la. Bă, dar chiar nu se aude Minecraft-ul? Nu-mi dau seama. Ce să cumpărăm? Trep ziceam. Ne Na, ajută Red, ne ajută Red. Redu e justiția, bă. Vezi că am toate resursele la mine, mă moară și am resurse la Bravo, mine. cineva vine. Red, trasă, omoară-l pe la că a văzut toate resursele la mine, l-omoră și bravo. Le recuperai, da. Cumpără trep. Mă mai trebuie, nu cumpărai. Vezi că ne Cumpără sparsă tu ăștia treaba. aproape tot patul. Tu reci că ne ajută și el a face pot pre noi. Păi știu că văzui că făcu strasă nimă. Și noi. Trasă la comun. Hai ca să pun obsidianul. Vine, Hai vine. pe mine. Te duci cu fireball în bază. De ce nu poți să schivi chestul cu fireball în mână, Dragoș? Lac pe serverul. Cine vine pe noi? Chiar e lag pe server. Mamă. Minecraft-ul nu mi se aude. Minecraft nu mi se aude. Bă, Sunt la Dragoș. el, la punct, nu. Tu de ce pui să pe pat? Ne sparge! Ah, tu ești. Sunt aici cu el în bază la el. Aștept să trag Dragoș, sus tot patul. ne sparge green patul. Bă, chiar mă joc, chiar căzui. Mai stau asta mult aici. Vezi că vin am yellow. Am încredere că-i ții, distrași. Bă, gameaș, du-i fireball-ul pe lângă, absolut pe lângă, din cauza că n-a apăsat bine pe mouse. Bă, ăsta e prost? Mamă, ăsta are kill aura, Dragoș, are kill aura. YouTube Băi, off. bă, tu sau ce faci? Mă bate unul care are kill aura. Se vede, mă uit la tine. Băi, în spatele tău. Are kill aura. Am avut și echipa yellow. A murit, bun. Mam, o jumătate de inimă. Diamantele le mai colectăm și noi? Ce? Diamantele. Acum suntem libertate. Avem libertate. Eme să iei tu, bă. Mă pișnire de eme. Că n-avem opții. Ia eme că n-avem mobs. Opții, bă. Cumpără și tu niște tii să spargi po. Băgați așa of singur. Bă, dar de ce Protection 1 e 5 diamante și Protection 2 e 4 diamante? Vine gri. Noroc că e Spider-Man aici. Să săram pe Bă, dar mie nu mi se aude jocul și e groaznic că nu se aude jocul. tu să te întipi pe podul nostru. Spre Eme. Double hit. Ninja bridge. O răzul Ia cu că- diamante. Bă, Ui, Dragoș, ce-mi băgași, bă, în cap?
Bă, dar nu mi-am să fii cântat aia, da. Până, parcă mi-amintesc că tu cântași treaba asta. Bă, m-am auzit și eu ceva de Prolexie, că diamante. Tu Dar cântași. nu cred că cântai, nu cred. Nu cred că... You lost again and again and again. Hai, Gri. The lights are cut off, but you're still looking at your still. You're feeling everything. Say yourself, it's Mai not nimic, over Anatole. until I win. Și ne dă băiatul ăla acum copyright. Ce bă, băieților, dați-mi right-uri pe copyright. O să-i la Gri și lui trep. Dar n-au ăștia trep cu mine. N-au, deci le luai trepul la mișto și ăștia n-au treabă cu mine. Bă, tu ești nebunatic. Grey bed with deep fried by Dragoș Mine 1. Îi mai omorât și Pink, bă. Pink urmează. O să-i atac surpriză. Rolexul cu diamante. Bă, Dragoș, ce-mi băga și în cap? Au arc și mă tragă mine. Eu nu mi se aude Minecraft-ul. Da, sparg ăștia și mă uit acolo la monitor să văd dacă se aude și nu se aude. Bă, vezi că erau nu ăsta așa bazați. El Am avut probleme cu Gri. Da. Mamă, le luai inventarul la Gri, mâncați și Dragoș, 4M. mai e decât Pink în viață. Da. Și de ce îmi spui să-și mie de Yellow? Dragoș, are you droga? What the fuck, man? What the fuck, man? What the fuck, amigo? Oh, mă pușează Pink. O să le arăt eu cine-i Pink-ul. Face Pink cu Pișu? Pink. I am the one. No, mă mâncăm voi. Credeam că Spider-Man încă o să facă justiție din nou. Bă, tu te crezi justițiarul de percent de Minecraft? Bă, pusești tot opții. Da, Zi, da, bă, pusești opții. nu. Pusei mă tot, pusei tot. Bun. Ai de mie, ce e aici? Something. Dragoș, ai nevoie să Da. construiești, ai nevoie de blocuri să construiești? Am 4 stack-uri de blocuri de yellow. El acum. Mă rog să mergi și așa. Nu mai, că la eu tot. Verifica și Rolexul gestul, bă, cu nu cred. diamante. Nu verificai gestul. Bă, dar nu ne făcut patul ăsta de la galben. Nu știu, bă, ce să zic. Something in the way. Bă, dar tu tot greșești muzica. Bă, dar nu mi se aude Minecraft-ul, ce nașpa e că nu se aude Minecraft. Îl aștept pe Pink să-i fac ambuscadă. Îi faci cheie. Something in the way. Îl omori pe unul, am fi și pe el. A, nu vede, Am bă, știut. bă, așa ceva. Din nou. Nu, vină cu a, vină cu a. Ce m-a plăcat? Tu. Oh, mă înțăpă inima. Te vere, vină să atacăm pe ăștia un pic, să-i, decât la intimidare așa. Să le arătăm cine este șeful. Lasă, eu nu mai intimida, ce ai cu ei? Bă, Tobe, sper că faci ceva util acolo, că te distrag eu. Something in the way. Sunt invizibil la Mamă, în ce bază kill de au ăla. sparpatul. Luai 3 diamante, dar le las aici. Nu trebuie. Bagă-le în Ștergi ender chest. justiția. Nu. Te atac așa, ei, la intimidare. Să sperăm că intimidezi și tu, da? Da. Deci la fireball și clutch. Da, cu care
something. Bă, ce pusă-și mă pe pat? Eu nu pot să înțeleg. Nu eu, yellow. LOL. Nu ăștia. Greșire echipa. Păi așa crezui și eu. M-am gândit prima dată că tu, uite, bă, stai așa că noi suntem green. Și pe-aia zic, ai de mine. Ăștia vor să facă team cu noi și noi îi omorârăm. Adminul acum văzând că noi avem echipa verde și patul galben. Dragoș, eu nu sunt acolo. Dragoș, eu nu sunt acolo. Vin cât E repede. invizibil, bă. Vin cât repede. Am pierdut patul. Hai de mine. Ping. Dragoș, e ping la mine. Hai de nici am zis ce mai era de la mine. Ameno. Iori mare himeno. Mă duc la ei în bază. Ce se poate întâmpla greșit? N-am nici dia, mă, să mai pun trap. Dragoș, mă duc la ei în bază. Acum văd, your bed was being destroyed. Scap. Bun, a scăpat. Pro player. Cumpărați trep. Bă, da, dacă e la noi în pad, n-avem ce să facem. Nu, că nu sunt aici. Pe unul l-aruncai un boi și unul în bază. Bă, vă zi pe unul, da. Deci cumpărați trep, da? Bă, dar ce nașpa e că nu se aude jocul, bă. Ameno. Mă aruncă, bă, când pusei TNT-ul, bă, că... Fii atent. Eu îmi cumpăr Iron Golem și mă duc peste în bază. Un Fireball, un Iron Golem. Pusărăm de la în bază Compact, sau nu pusărăm? Pusești, adică. Ce? Obsidian, da, pusei. Nu, de la... De spawn ne mergi la unde. Trebuie, da, pusei eu. Hai să mergem pe ei. Pickaxe de asta. Bă, ai invizibilitate sau n-ai? Teuri? N-am, dar am 9 emeralde. Bă, ia-ți invizibilitate și eu sunt distragerea. Mă duc pe ei, mă știi, să intimidez. Păi îmi trebuie și perlă. Bă, perlă mie nu trebuie. Poate trebuie ție, da. Păi mie îmi trebuie. Ia-o mai întâi o trepă, auziși, bă? Stai, nu pleca de acum, Mă fac văzut acolo. Da, vezi să nu mori, că dacă mori, te-am spart cu bătaia. Deci de treaba asta am nevoie. Uite, sunt amândoi în bază aici. Le doi un fireball, aproape l-o mori pe unul. Așteaptă. Să nu te duci la bătaia așa, știi, fără să vin eu. Când mă apropiu eu atunci ca să dau și perla. Hai că vin. Bă, eu sunt destul de aproape. S-ar putea să aibă arc, deci eu o să mor instant aproape. Vin. Bă, cred că te-ai văzut când te duci pe... Hai că acum să vin și eu. Mă lovi. Mă scoase pe mine instant. Făcuși și asta, nu făcuși? Da, am și eu, încă nu puse în ăsta Iron Golem-ii. Păi și eu mor sau nu? Eu zic că da. Păi te bați cu ei? Încă nu mă bag cu ei. Fug de ei. Hai, clar. Sunt la ei în bază aici. Dar rezist să vin și eu. Sau, Eu zic că rezist. fac speedrun până acolo, ești nebun.
Deja Da, ați să iei și murit. blocuri. Nu mori, nu mori, nu mori. Dar nu mai am nicio resursă la mine. Iron Golemii Te văd sus, noștri te văd stau. sus, te văd sus, te văd sus. Ce scăpai! Nu mă văzut rău. Acum m-am văzut. Ce, de cum mor eu? M-am împins explozia. Morți. Da, unde trebuie să le spargi pe aia ideea. Da, măcar eu morui. Măcar Bine, sunt merge așa. panicați. Fii atent că au decât stop pe pat, au decât stop pe pat. Am vreo patul Nu. dezvelit. Ăștia nu știu că stai în bază. Ăștia nu știu că stai în Aici? bază. Da, sunt sus. Păi sunt la în bază, fix sus. Stau pe shift. Sus ești. Sus. Acum vin. Vin din nou. Hai să vedem ce fac. Haideți băieți, ce-mi faceți? Eu mor o dată pe Mă amândoi. dau acolo o bilă. Mamă. Mă. O iau și un pic în sus. Astupă repede aia ideea. Un TNT. Nu joci bătaie singur, da? Bă, că nu iară, Văzui, hai că eu stau ascuns aici. Pișeama și el, ascunde-te bine, astupă-te complet. Ascuns, sunt ascuns. Să fii complet ascuns, mă. Că acum când vin nu-i mai iert. Ei, Hai de aici. mă joc Minecraft. Stai că ăștia veniră să mă caute. Zice! Hai că mă descoperiră, dar vine să mă atace, dar-i spărsei. Nu e bine dacă te descoperi eu. Da, dar-i spărsei cu bătaia. Păi și mai poți te ascunzi. Da! Sunt tot la ei în bază. Oh, trebuie să coarcă de undeva în mine. Acum vin forțe, ești nebun. Nu mai vin așa. Bine, că tot așa vin, sper, dar într-un fel nu. Deci încă folosesc teleportare. Bă, dar ne-au damage de undeva. Hai bă, că unul-i slab rău de tot pe PvP. Aruncă pe și din voi. Văd. Hai de mine și sări, eu crezut că ești aici. Bă, Dragoș, eu sări jos, crezut că ești aici. Bă, Că de nu bești, Dragoș, stătui acolo la ei în bază 2 jumătăți de oră, nici nu mi se aude jocul. bă, cum mă tosai, mă. La fund, direct. Văzui, ești lemn. Fireball. Aduc din nou. Așteaptă-mă, nu te duci singur. Te aștept acolo, dar cred că pic chiar de la explozie. Păi nu te mai duci, așteaptă-mă. Nu, că stau la intrare. Stai în cur dacă nu mă aștepți. Aștept, mă, eu sunt distragerea. Ești bebucile mele. Am dat pe unul care construiește în sus, lui Fireball scapă. Mamă, câte MS sunt acolo. E, meu. Păi da. Trebuie să-mi cumpăr și perlă și vin acum. Hai că ăla, deci ăla negru e mai bun la PvP. Ăla negru. Era să cad în voi, dai de mine. Se vede că sunt mort. Știu. Muri, bă, iară. Să te reporta în spatele meu. A, da. Păcat. Mamă, sunt sus, la mine în pat. La mine în băzucă, știi ce zic? Nu mai, de data asta mă jur că le spar fatul. Bine, nu mă jur. Era să mă S-ar vadă. putea să- A, mă apărut din nou.
Bă, intra și o dată în patul ăla sau nu intra? Nu intrai în patul lor. Bă, dă la de pat. Bă, da, îmi iau damage de undeva de la ei din bază și nu știu de unde. Mai am o poțiune de invizibilitate și ei nu știu treaba asta. Ar Așa fi că, cazul să o dai. nu, că tu când vii ca distragere atunci. Ei sunt aici, eu. Păi hai, sar pe ei. Despre spate. Spre spate. Omoară-i! Omoară-i! Eu mor acum. Au sabie de diamond. Omoară-i! Vino jos, vino jos! Unul low de tot! Pe la, bate! Mort. Gata, dacă e unul mort, nu mai are ce să facă. Da, bă, dar tu știi cât HP rămas? Eram 2 HP, ești nebun? Eu mă, că mă uit. Mă duc cu 6 TNT-uri. Ce mai faci cu tine teoriile? Mă duc să explodez, nu vreau să-l bat. Bine, Iperla era o opțiune bună. Eu am pe... Atac, ultimul atac, băieți. Băi, așteaptă-mă și pe mine, că vreau și eu. Mă, că îmi cumpăr tracker până viitor. Cum să dai, bă, bani pe tracker, ești nebun? Să mă asigur că nu pleacă de acolo. N-are unde să plece, că e maro la cur. Îl văd. O să-i pun niște TNT-uri în cap. Bine, bine. Se teleportă, bă, se teleportă. Se teleportă el? Fuge spre noi. Ok, mă întorc eu acum, vin din spate. Exact la noi se vine. Vezi că are perle sigur, ca să... A, de fireball. Dacă să iau un void, mă aruncai după fireball în void. Ne bate ăsta, bă. Fii atent aici la treaba asta, nu că nu Pun are șansă. TNT-uri la noi în bază. Ce să facă, mă, că-l bag cu sabia de lemn, ești nebun? Pune-te neteuri, pune-te neteuri. Muri. Victory. Easy. Easy. Asta a fost episodul nostru de Bed Wars cu Spider-Man. Nu uitați să dați like, subscribe și ne auzim la următorul episod. Pa!